10 ani de când soțul Dini era la suțată. Este ideea lui, nu s-a Alexivici, tot tineri, tot optimist, tot cu sumoară sub meduză. Are de la Dumnezeu. Destul că nu prindeți de înțeamă multul. Am văzut mai și dau zboară, are oameni care zborăsc cu multul și are oameni care lucrează. Linii astea de ațări care lucrează. Biblioteca lui virtuală este mai bună Tora. Acolo puteți să aflați lenturi de cărți armonești. Este o resursă excepțională. La partida astea sunt cântiste care le arăt, desenele animate, alături pe armonește. Nu sunt o zboară să-i istusim tuțeată. Și tot de oară vai bine ați făcut și căgi și familiar pe Masadar și câinea. Maca a intrat un pen club, prin asta tare și un roman. Așa că ștoși orice este Masadar un roman, traiste furnire la bună mazaua, spăstăsim milă plăstimată și un om al Dumnezeu. Dini, vă și dăm un pari, vă și dăm un pari? Un pari, vă și dăm. Nu vă explicați un zbor, e la Buchit, așa. Zdății gine pe flag, gine viniși, mai gine bațo, gine vini, voi vă zățesc, gine la plaj. Înțeleg că, cum zice Alex, 10 ani, tricură, greu, te vine, apoi căpări. Și mai adini. Și îi ziceam ca un jacai al Alex, și ale chinului glăș, toră de 3 ani, neși în geană. Adică în geană neși. Și ați înțeles, de ce vine și că nu ai viză, nu ai vula de viză, du-te înapoi. Aduchiți, era Sfânt Petru acolo. Deci, Petru, eu ai vula, nu ai viză, deci mai ai și ală căpățeană. Și feci romanul intră pe ea. Aduchiți un atruchevilă, viză, una dată, da? Așa că erau câinii erau acolo. Devine până renaștere, ună rămbiere, bana mea nu pistupsesc, revin. Aua. Și mai ales au la voi. Și stai că mi-a spus mă pădăsea. Mă pădăsea. Ei, baliză, gine. Știi că era? Gine mă meau. Gine mă meau era. Și eu zic țările la tuți, îi va. Gine mă meau, bă, va. Nu-i va, era gine mă meau. Nu-i lua telefonii. Nu-i va. Validăm care, eu și de validă, da? Dora, când ziceam, Dora, fără 4 ani, mă duceam ca un soare a rației. Că trebuie, un soare ți prota scăpita, nu poia apărea, nu poia apărea, vreo 3-4 ani. Și apoi, azi, apiria la București, tună galaxie de breare armânească. Ca chiți voi, una galaxie de breare armânească cu steale de dor, cu steale civilicesc de cultură armânească și este mult curios că este galaxie niga este ei și niga milicească. Și este mult curios că puteți din vedere. Aia este unul. Dar apoi, ți-am venit una poemată, ziceam că azi voi să-mi să-mi parși la toți ca să știu de voi de cheamă și de vrerea mea de voi vrerea să crească, de-a mâini schimbarea armânească. Și așa să ducem armâna măninte. Toți să avem vreare. Dar apoi vine așa o rămituiare. Cum v-ați era, v-ați putea să facem transfuzii de vreare.
Deci, părinteam la gheaturi, ăla e colațetine, nici guli inima de breane. Hai la transfuzie, asta am de breane, că umflu inima. Dar apoi părintea mitru la gheaturi, părintea, țeară mitru, țeai, îi umplu inima de lăieți, de caimați, se fac extracție de caimați, extracție de lăieți. Aici sunt că căima au un simbol. Că lipsează se schimb toți pozitiv. Asta este. Și mine apoi mare tihie, că mi-am amintit de un amare de harau. Atentă, că pe bine încură un sânzi timida. Și țimușat era, putem să ne vrem toți. Țimușat este ne putrim toți prota ca suflete, dar apoi ca oameni. Cu sufletul putem să duchim. Cu mintuierile e mai mazori, că gata nu duchește altă soi. Ma, că putem să ținem moabete cu sufletul omului, nu are jnii, nu are căceare, nu are rugheare, toate suflete izbat, toate au firia sursă. Și poate că lăsesc cu geamă. Știți că vă zis idei că trecu Zorii mare turbană, acea Zorii erau în hirisi baua, la gușii. Un care fu cântător rock, care fu vedetă rock, aceea n-are malai decât aceea să ai problemă cu urmatul. Doxa Dumnezeu Linguricea. Mi-a rămas de jumătate de voastre. Doxa Dumnezeu că ți-armați aceea jumătate și putem știa. Ți-a bine este, ți-a bine augat. Că ți-a jumătate de voastre, unul ne-a rugă inima, că inima ți-a... Ce toate zboră ăștia, că lasă bine să zborească. Că zborăși cu inima este mai bine. Și de aceea vă păcăsesc cu să achicăsiți și aceea că oaspilea nostru are putere multă, ama trecut, pliții trecut. Și atunci ar trebui să-l ajutăm de cheamă cu boațea și cu citatele din carte. Vreau să zic când dau zboară de acolo, vă păcăsesc cu Chira să spună cum lucrea de Adini. V-am dau discătii date elementare Dini, s-a amintă unii în 1948, Budești noi. Părinții îl strag de Curceaua și Pleasa. Viniră în România Aidelir, Bănară, Cadilater. Catul Talanți. De acolo patru zăți viniră în Călăraș modelul, de acolo tricură Banat, Budești noi, acolo se amintă Dini. Timișoara fu una minare de aici muzicală excepțională. V-ați aduc aminte Maș Phoenix. Vă aduc aminte Maș Petru Magdin, că tu Barea lui... Timișoara și Marius Seicu, tu știi. Marius Seicu, Barea modern, grupul fu solist vocal. Era Tinir, Mușat și Johnny. Ștorăi. Și el era solistul vocal, era mixă suflători, Petru Martin era cel care conducea Parea, Marius Seicu era la pian, Doru Tufiș era la chitară, era o parea excepțională, Parea Dusi. Dini vine de Timișoara, vine în București, a în Academia de Studii Economice a București și în anul 86, când avea 38 de ani, Vintul acel... Sperții pune în puțin Tuxeani, iar Tuxeani, spunează în America de multul chilo, 38 de ani. De Xinitipseani va să zburăm multul, că este tema a romanului. Vă o păcăsesc cu tora Chira să-mi spună, îmi dau doar cum nu vrea ea timp. Vă așteptau. Înainte să cum îl vede bine, v-a văzut cum îți vede el bine, nu? Și voi siu mine ață, aparații de la șocul, până caldă de cerea, ca și tupita armânească, lumina, tu se duci ale dare. Le dau, tu te aproape. Când Udine umplu 70 de ani, îngrupsi una cronică, și aua bine, și față era un portret al lui, zice așa,
Ora este mintea mea, nu știu care mi dea de, a mai este mult uzură, ca vărmânțul încălicat, câte văroară zurusește de dip. Nu mi-a lasă și dorăhate. Deci zic mine, și atunci bine, Trando acuheaște scântărul Carmănescu. Așa îl cunoscut prota oară dine, ascultând la un CD cu cântese al Beatles, pe armâneaște, de atunci cu Nicochera Anca. Ascultați de pe YouTube și v-ați bănați o lăciubie. Este sub o zureața, cum zice. Noi toți poeții, scriitorii, avem aici zurleață, pe fărșurăteaște zureață, și cum zice poetul nostru Vrufior Evrana, zburaște de este zurleață pozitivă a noastră. Că multe ori și de-aia îl întrebăm, te țin grăpsim, ți-adrăm, ți-s față cu noi, ți-ască cu noi. Și este mușeată zurleață lui Feații Dini să adară, ați spus Alexandru, în activitate din multe ori mi îndoiesc că Dini pot să-l bagă rada cu Tiberiu Cunia, care lucră în bană, zuul de zuul și n-au să un Tiberiu. Idea fații din Trando. Tora de legătura noastră personală. Mine cu Dini am în vizum dau ortobană. Prota oară în vizum Moscopole, dau inițiație. Nu știu despre multe chiro, dar și chiro sfățem moabeti. În vizum de apa tuto și tu stig tu fani la filmul Altoma, eu avem un cadru de adun. Aia este frua doamnă să mea cu Dini. Ama, chiro vizația în toate șcama, ahât ne-îngrăpsim, ahât, cum să viasă, una legătură de care mi-a avut mult amante și mi doresc cu Căjdine, dar ți-am plătiță că eu sora lui Drăgusteanu, el este frăticul meu fășerot, și noi le spuneam toate minduierile, toate cripările să le trețăm tubană, și din are este putere, are este cuvinte să-i tripsească. Zboarele lui sunt Daima de Alihia ca Itri, soția lui. Manclo, Alexandru, când a fost de carte. Vreau tot am un cadru ca să... Și tora când vizum, când îi zise că va zină, cum zise Alexandru, din tricună, cripare greaua, și mintuiam că e tu America, că este cât o largă, mine tu Germanie, care știva la adunăm noi văroară tu bana este. Dar mai ziceam al bine. Dumnezeu n-a zis vrearea și ne vizum. De mine este un mare harau, și cum zise bine, rămân una tufane de vreare. Când zilele și astea sunt mult misurate, mai avem ideea că și altă oară va nu vedea. Asta nu este... Sigur va vedea. Nu este... Poate vă puneți mai avea un carte. Oamenii bine. Și nu vreau... Poate plătesc de acolo să spun textul. Doar vreau, zic când dau zboară, că ți-a cu himașii, cu pita. Ații care în dregul andau sunt cripați că oaspre este din amânat la andau. Și atunci ne minduim la o tehnie, se avem oamenii zi nu știu dacă funcționat, ia stim acum că vine de minduim, zicem că băgăm pita pota, și ații care vin pota, băgă pita. Ații care vin amânat, oară bună. Numai este pita. Așa că, nu știu, îți pare că imnă, mai este o exhibiție, o explicație. Poate că vine că vreți să arăt multul din și nu vine. Sigur, adică vine spitic aia, vreau să vă ghivăsesc cu pasajul trăpită din roman, care este Tinerache, și de-apoi mai plăcăsesc cu la Lineli și Cristu Costică și la Linicu, să ne cântă un cântec polifonic fășerotescu, ca să intrăm toată atmosfera a romanului. Bine vă ghivăsesc cu tora cu mata asta trăpită, Catrina a dat răpită, și le zice așa, feci una pită, tivcioi, zisină, să cum s-a pluchea. Șteam că uz văturați ază. Culietarii, mine, tot ca un grămostean vă ghivăsesc cu cât vă cinăstăsesc cu tot grămostean eu, voi să-mi aprochi cât mamutul din Iuris mă fășerătească. Șteam că uz viturați ază. O băgă tipsia pe measă, își aștersi mâinile cu pădiaua, și a cățăsul tare cu foartica. Filii. Dip doar au scoși de pe cher, cum zicem, cher.
Zisi Catrina, am dau tălie pita. Ficiorli cu treacă am înhipsiți, foarte ca ți tălia pita și li se părea că dișclidea călă, ți duțea cât am ea lor de ficiurani. Catrina aniurzea și însă ca vrăpită și ațea niurismă li se părea că ghini de la dadilea lor. Dipa și aniurzea și dada mea când cuțea pită. Boboboții dormea câță minduia niciun. Videți țimușuteață. Dip așa aniurzea și dada mea când a trat pită. Fără să o întreabă, ochii se lichiră în dau lăcră. Fotul era dip măhipsit. Ștea te-arzâta pita românească, amati prota oară videa sunt ochii lui. Știi prota oară o aniurzea. Tiși când aniurzea un suflet armânescu. Aici pită, tiși când are suflet. Mindui fotul și mizia aștepta să ia un codru sluțână într-o mână. Vali găsesc cu acule tai, psihinii să ai emoția. Dar de amaderichea și pitili mitos cu la mare. Nu, ia, să trage în leam. Când îți aspira pe mine, pita este un element fundamental nu numai la romanoiști, și la rădățeni, cu pita, tot pita s-au adunat oamenii și te-a figura de pită și le spunea tu, te-ați are cealaltă. Pita era un element fundamental. La rock and roll, și acum băgai pita. Cazul pita și rock and roll. Zicea, avem caș, avem pite, doar și rock and roll. Și deci pita la noi este ceva cu care ca crescut, ne adună și o zburăm. Mergeți-o. Hai să urăm un rechis, pățăm răpită și noi cu pita crescut. Luam un codul de pită, nu aveam anaghi. Măcar nu zeam. Aici este elementul pita din duerile mea. Ești așa ritualic ca să abuhim Moabetea roman, vei plăcăsești cu lalinele Cristu, la linicul stățești un cât. Asta e schema. Ești apoi ca să unicăm cântul cu ceva o cânt Neli, la Moabeta este cu pita, îi țăsea un nașul al babacilii, îi țăsea prefte, care era acolo. Preftul țăsea, bună nașul. Ia oare un cântic de țelții la ascultamine, la stane al Mita nu știu care, când mulnia răsește cântarea a voastră de sfârșit. Și cântă, pentru că cel doar cântul din un cântic, ca și vedeți. Tu ai plăcăsit să zică țică te cora, ți-l ți-l aici. Ți-a deschete. Vă cântăm. Fiindcă bine vine tot America, noi tot rămânățim cât America. Puțin din Macedonie cât America. Ai, ti moști potani, Oroduni zalera, și-amă treacă ai, ti măiuiești Dumne, Zaloduni zalera, că more
ația feră, ți arată o apuchita dietă, hinghiț, armâni si zducă Americii, vedeți acolo să zică New York, cu zvede și ninti sa vorhim moabete acolo malu, câți e fuzici pe 86? Era comunismul e traltă. Hai, Dora, înainte să dau bani să la întrebare, băgați aici comentariul, după ce cântă el zicești boața lui Stindea, văzut că e mult important. Deci, după ce cântă Dora, Poate să-ți fac și apoi v-am să spun la întrebare. Atunci am zis că Zăltenică ai poate așa și deci... Tu carte este cânticul ațel, n-am sa din 2 la imunță, care îl băgai azi pe Facebook, și v-ați bag mași comentariul de apoa din după. Boața lui tindea hiei cărcate din sinhisi, câte inimile aților de-a vigăra dimeasă. Oclea lor părea chiruți, n-am sa din induieri duchei, țișeali era chiruti, n-am sa di chicuti di chirop. Ți-ți videa a vigăra dimeasă, era niscântii trupuri de oameni, ți își pitricură suflicli, uspeți la păpâni. Țin un șuteață, își pitricură suflicli, uspeți la păpâni. Asta e Timirache. Masa era mai zboarele astea și făcea romanul. Ți-ți videa a vigăra dimeasă, era niscântii trupuri de oameni, ți își pitricură suflicli, uspeți la păpâni, tu locurile i-o acriscură. Inimile le cânta, ți cara boațea, nu li s-avza, am ținea trupurile ei. După ți nașul lui pitisi cânticul, i să hia trapsi un scap și s-a știră la measă. Vârchiro, oamenii așteptară slăsitoară sufletle. Mult jangă și vă plăcăsesc cu mai cântați tora seara. Cum este? Eram Johnny. Quando eram Johnny nu făcea. Nu era Johnny, nu vine din America până la urmă. Și 3 ani fugi la rând ei, nu? 3 ani fui în Germania singur. Greu. Și acum, nu pistupsiți. Acum mi xanamitai ca armani. Cât România eram cu rock and roll, eram și ăștia mine, nu știu, cântam rock and roll și tactărului. Ma acum ne-a plai rădăținea. Tu cum zici, rădății. Nu cântați rădăținii, tu cânti. Nu le cântați tu cânti de istorie, cântați stupli. Ți duchești aua, ața ești. V-ați înțeleg cu unde v-ați mi duchești că ești turc, vă zic că ești turc. Că ața este ți duchești. Ma, îți vezi la toți. Capătă ții la toți suflet. Bun, te-am zis în geama din atin, dar ați văzut că e geama de schiniratul a romanului. Mult mare. Asta e un chiar de către armâni. Armânii n-au răbdare, schivăsească romanii, și Cornelia îngârpsi un roman mult mare. Asta este una probă între un armân, să aibă răbdare, schivăsească un roman lung. Știți, trațea armânii ghivăsesc cu mult mai ușor poezia armânească, care este genială și scurtă. Așa că un roman de 400 de tu formula asta, dau să te uțăți tu forma asta, este zori. Am să vă dar una prelipse, un rezumat la și roman, ca să aducim maghinii trăția de Moabedea. Acțiunea este Iuva învârlia de anii 1913, 1913, sfații tu cărție, și aduce aminte de perioada asta istorică, într-o care sfeațiră lucrurile care, pe de-o parte, dusiră la colonizarea armânilor au Carbilater. Ți vă zic că între noi, armânii care până în România, este mult interesant că aduce aminte tamam de perioada aceea, de Chiroloațel. Tora, personajul principal este un preftu, omul adunizat, adus aminte tu titlu. Am aflut atunci aminte armătulații. Armătulații noi avem tu minte că bănară maninti, tu ahuhita dietă hindiți. Ama tora sunt alti turli de armătulați. Tu ahuhita dieta hindiți era niga turcul, cetele de armâni s-au dat cu cete de andați, cu cete de cumiți, nu aveți complicate. Atmosfera aceea este mult chinezul grăpsită tu cartea lui Cornelia, care permitusește bana a papsului și cum muri papsul. Avea este zborul mai multul de niscânță armatorii armâni care nu făcea decât aceea si sapără contra a refugiaților care vin din Asia Nică.
prosfikli, cum îi ziceam, refugiații, viniră după țiful un polimanamisa de Gărția și Turcia, unii din Austria până la 12 inghiți, tu 13 inghiți cu una Irinie, Lozan, s-a pufusit una alexare de populație și prosfikli viniră dai mănunță-tu locului până armării. Aici este contextul a romanului. Și armatorii, poate este un abuz vorba despre armatorii, că nu mai era armatorii din vechiul Chirou, erau mași oameni care, cine stăsea pentru sonii, și apără armările de vexațiune care vinea de la prosfic și de la autorități. Asta este pe scurtul subiectul romanului, vă dăm detalii mult mai multe. Sunt dau paradigme, dau modele, măitul, cartea asta. Oamenii a bisericării și oamenii cu tufechea. Voi să apucim cu pistea, cu oamenii a bisericării și prin dizățem, vă plăcăsim din să năzburască de-a poată lucrurile astea, sunt dau un model tu, familia lui. Un model este preftul între care va năzburască Luiza, care are pentru sonii o imagine, știu, preftul Nicolae Popescu, a cărei era străpapul al lui Luiza, și alaltul, modelul de armator era Tanas Nastru, care era frate cu Muma Hrisola. Vale, zburăm dolici, până să-l băgăm dinitul Moabetei, vă plăcăsesc cu Luiza, să zic că străpaptul îmi pare că muritul Bărăgan, acolo este îngrupat, mult utilisit de oamenii de acolo care bănară cu el. Și vreau să te plăgăsesc cu znățăți cum îl vezi tine de taifă? Cum nu știi de permiții a feltui, a pantului? Să-ți dau apandisi la istă. Minte voi să vă zic și mie cum aflai de din Mitrandu. Speții piesa de teatru Tenda, nu știu, mă se băuații oameni care erau la Tenda, Tocmai înainte, nu. Și Tenda era, tot viziunea lui, o interpretare modernă la Armănani. Și prota oara vzăi, o țalmita, șalpanghei, sloara, oatrea, moi din pe. Leși acasă și zăși al tata, contrea cheamă-ți ar faptul un armân din America, o cheamă Dimitrandu, tata zice, pe-ți-l cu surinomel. Cum? Așa zăi mine Dimitrandu, aveam ghinița aia, ne spun să dar apoi, tu dau mie dații, eram în Moscopoie. Și ziceșa de navra de una carte răzățini. Are faptă din una carte răzățini, tu că ai, nu știu cum îi vine a lui, nu era vloară dus acolo, minte să ne zem pleasa, din zeană. Își dă-se tu cartea lui că toată hoara de-a căzut, toate murile erau surupate, doar un mur ale bisericii avea rămas. Și când ajungi în pleasa din zeană, luai cu telefon Maia și îți aveți nintele bisericii și ăștia de la soacră. Acolo tine păi eu să-i băcați la nu știu cui. Sau Andreea zicea că ieșea în afară, că ne trebuia cum să întrepse. Și dea cu metura și pe metura avea florii și dățeau oamenii de hoară. Ui, și-o prefteasa de rește. De giudicul ăsta, nu-i vine să te spusesc că ți-avea scris din caracter, fără suveadă, tu pleasa din zeană a rămas goală murul ale bisericii. Și acolo se văzut un cruțe al papul Anastas, care era felsul al protagonistului principal și felsul al papului, tatăl al papului Aldini și tatăl al străpapa mea. Da. Unii noștri 13 ghiți, eu pe acolo. Nu, mi se pare că tu ți-ți privingi scria. Îi cheamă Nitis Fugă. Da. Îți imaginea între ei, care o știți din casă. Ministrul de la Maia, că cu Maia Bănai, Maia mi crescu, avea timie mult de socrusul, că era pret. Ia și varianta asta este și tu cadră la tu carte.
Era un om cert, zice Maia, cum era preț, cu putere, așa zice, cu sultanatul. Mult drept. Nu vrea ta să facă, era ca judecător. Când oamenii în hoară abia se încăcea, făcea ceva, nizea la preftul să întreabă ce stățem, stățem așa, stățem așa. Aveam îndoiere bună. Eram intiment, zic mine. Și distopsim că de acolo se trage așa nouă. Și așa cum zici tu, cartea de oații, zicea, cum se zice, omul al Dumnezeu, și apoi a zis și miră blestămat. Miră blestămat, îmi distupsesc că am avut toți păpăinii voci, ca noi ajunsem azaua, ajunsem câte faptul de țea că era sălă. Și vrea să stară înapoi și schise răsinurile. Tora, papul muri minga Galați. Papul, străpapul. Ești aduchei că atei gură fără de rata să nu groapă acolo, un borul la Nisea, că nu l-a lăsat la să dea soia. Brunsul om București și prefții de acolo se zice să rămâna, oa, el este tu casa lui, este tu uborul ale bisericii, zice, aveți voi de loc București, tu băgați tu uborul ale bisericii, tata Nesi, Pibera, și ură cu preftul, și zice, nu se poate, ne pare rău. Și de-apoi zice, să iei de oa de tinii și să duți acolo, o să minga un altul. Și o lăsăm acolo. Mă avem în casă, cadrul acel, este cadrul mare, care o avem și o ținem așa ca, știți cum fac mexicanii? Că bagă toate cadrurile morților pe un loc și zic că mai ține acolo, ei nu o să moară, sufletul lor nu o să fugă vreodată, că îi aducem aminte. Așa și noi avem băgată cardurile la oamenii anoci, dar să-i aducem aminte. Mersi, Luisa. Că l-a dus ieri. Și nu și caie, pe care nu știam aia. Zic că restusima cu chilului. O mână și caie bună, că ai duceam aia, după ce muri papul, priftea să zice, îmi vezi tătura că te învețași de la cicioare la socrătul. La mine. Nota întrebarea este legată de numai a romanului. Mi-a luat zborul de consulția țării, mi-a luat de pe aici vreau să zic. Numai care? Este om blestimat și este mire blestimat. La noi, nu numai că oamenii erau blestimați, și mira lor fu blestimată. Uite, că mire blestimată. Putem să zic că mira a noastră și ea fu blestimată. Și că ce-o băgare așa, că sunt agătii lui scripări și taxirați pe roman, că doar și un om cu o mire blestimată putea să le da, să stihisească așa. Și te-ața o furchie, tu propriul zbor băgai niscăti întrebări. Preftul, că era un munte de piste de Dumnezeu. După ce buțul avea de le scripări, chipuții, le ieți, tuti să doua. Dacă ți-s să pistea lui, muntele lui de piste, îți da cârpituri. Dacă ți-s bagă întrebări, la Dumnezeu. Mătreați-vă că o altă, că o furchită. Aveți la 11, să aveți varianta aici. De câte ori va te întrebă Dumnezeale cât țe. Ți stepi sau raței oameni agutiți, chidnepsiți, pliguiți și vătămați. Cât țe nu le agutești tine acei de-a dzăni. Dzăni este diavol. Draci, zați acolo. Ce s-ar cum sunt chiale de om. Dar să nu apucă să facă atâta de fapte, că a văzut mult el. Un exemplu ce văzut, că de acolo veni. Doi muliare și om al părinții al Viciu Vlagu. Mitru Țamitra și fia. Aici sunt numele țării băgări scoși. Ne-ați tupitorii să adoră leană. 7 de 7 antarți,
Nițea calea, schindurere la un stare al Chile, al nu știu care, și le dau în că cei abuzau, le dau noatin, vire răchii, după ce vire răchii, calea lor trecea pe pădurea țau, iuneaseră aici oameni să adună leame pe foc. Știți de tine, ia că țară, lua cu țară el, aici tot să tu fantezia mea, lua cu țară el, lu legară de un poc, de un arbor, de o de urmat, de cicioare așa, muliare s-au dezviscură și feațele fânicou. Și el îi clipă inima. Și preptul era cu Sorin Coțel, ța Mitra. Și când ne-ați de Dumnezeu, cu ochii lui, ți poate să fac un om care îți îngrupea ce Dumnezeu, ce poate să fac un suflet om. Dacă să-ți bag întrebări. După îți ați că ai întrebări. Cum să ne achei că simt cărnile tale Dumnezeale? Știi cum zicem noi? Știi Dumnezeu? E că de onoare vrem să știm și noi. Nu, așa, zice, nu captă, zice. Nu zice prietenul, nu captă. Nu captă, zice. Nu întreabă, zice. Peste pseaca orbă ce nu vede, peste pseaca surdu ce nu abde, peste pseaca șcămba ce nu ducheaște, peste pseaca pricea ce nu minduiește. Peste pseaca aruncă în ruceni sunt stilier toate amărtiile, că ninga nu știi schimb om. Aia este mare filozofie. Noi nu știm schimb oameni. Ninga. Ca și în față. Și nu știți în față. Pentru că, cum zice Hristorul, ca să ai diferența Hristorul cu Dumnezeu. Hristorul zice, tate, leargă că nu știu ce fac, nu-i scripturare. Leargă că nu știu ce fac. E, nu-i de pașe. Nu-i de pașe. Dar apoi, înțelegți Dumnezeu, zicea Dumnezeu, să lăsesc căiurile, ți le descrie acel țănu, dracu, dar să te ducă te pirazmo. A omului le arăsește tentațiile, le arăsește. Și te-ața, zice, îți fac un alabisi, mă știu că m-am mâneac, Hristorul și o fac nigonoară. Hai să pun întrebările. Așa vorbește. Că pe turtul pistea lui, el era un om, ți-și dea de-al Dumnezeu. Aici n-a stas, face școala de prept. Ba nu vor să facă prept, că vor să-i dau tipurilor la Dumnezeu, maște Dumnezeu. Cu preptul știu, cum îl vede. Și bine explica aia oacă ți este ți preptul altă pagină. Directora, adusem aminte din urmechea, din paradigma a preftului, care este personajul principal din roman. Prindeți-ți că Dinilu Adar m-a complicat și când era tiner s-a hăpisit din una feată tineră, Estela, și măracul a avut una zigă complicată. Vrut să-i să lasă, nu știa să-i să lasă, pătuzonii duchi că va lasă miarea și va stână calea lui Dumnezeu. Este una combinație și mai complicată, preț între care zburăm niții nu minduiala la lucrurile astea. Hai să aducem aminte, cheamă faptul Nisa, care era frate cu preftul. Zăi cheamă cum lucru, vizuștii, ghini tinul cu spuși nu sunt. Nu-l cunoscuiți bine. Eu mă știam de la dar mi-e tot la... Aici era pe mine, eu trițeam cu mumă, țănia-ța. Crisula, Fratisul era nastul mare armător. Am scris-o de carte de el. Muma Crisula avea rădăcini cu nastul, cu Colimitra, și era Kendra Dascălu, era tatăl la ei, că cel cum îi scupul de Dascălu. E matura că e de preț, cum știi, și tatăl tu și Luiza. Zicea Dada, noi la mamă zicem Dadă. Și zicea, îi fură 7 bănuri de preț Popesca. M-am zicea preptul, că vine în România, dar voi zice preptul, Popescu. 7 bănuri. Și nu-i mă țăgând, era Cota, Crista, Anastas, când neasi Luiza să dea Dumnezeu Sfântare, că mă ducești acolo,
mi nu știam tu minti pleasa, ma tine mi ducești vet, lo plâm, întrebam țal ciufec, era una familie de ciufec care se bâna singura la mea eu. Vinturie, eu eram aștufte acolo. Așa, cât nu mai de mult. Eu eram în minții, văzând noi biserica, văzut biserica, mulți a rămas. Mai eu eram pe mic, vreau să aflăm de minte al papul. Al papul și papul. Deci ea cu era. Și deci vine vedeam așa că ne filmam. Bine, am făcut 4 filme cu Nigeria și pleasa acolo. Pe muzica Fotistrasias. Mult așa. Tot. Și când vezi văzuia cu subtufie, era Nicu, era cu mine. Tatăl. Era maș capul de la cheatră. Maș cunoștea. Și le cheamă de cheatră și scria, pe limba română, scria aici se odihnește preotul Anastas Popescu, decedat la anul 1923. Mai era rocutită la țară, un loc de doi așa și un tipurăm de mur acolo, pești minicatul rățean. Ei, acolo, după aia știți, la 17 ghinghe s-a spars în tip Oaraș, puțină fără dau chimatii, mă, de 16 și 18. Mă altceva nu știu, așa că știu că ți-am alitate, da, o ți-ai gândit tine pleasa ea feată de 8 ani când pune de acolo. Cum nu ți-am gândit? Și zicea de apoi, cam multele istorii, le aflai de la Muma, că Muma nu știu trecea cu tatăl cu Kendra Tascu, dar Kendra Tascu era un serv. Mult serv, mult. Era un de-al statina, cotul oară, și zicea, la clasă, să presupunem. Să presupunem când mamă ta pus în păzare. Când mamă ta ne-a în păzare, el de un ar, mama mea nu ne-a în păzare. Nu, aici e adevărată. De adică. E ghini, el nu știa calmul. Să presupunem. E ghini, să zic. Presupunem că ne-a zi, și ia un chil de bearigă, dar nu ne-a zis ce am acel măracă că trebuie să plângă. Că totul zicea, mama, presupunem, ori nu aduc ea zboră. Ea mă da, dar nu ne-a spăzat. Ne-a zis papii, dar de cuciu, dobitocule, stai pati. Ați povestea la toate ațeale, presupune. Și de acolo aflai pe Tănas Nastu, aflai multe. Culetare ca să mai trață heamă în poațea, doar că zi la Nicu să înțeleg că ațel rufeni căzură în minilor cu fruiara. Până si poți să acuși. Zăsim că Nicolae, ca să aducem aminte chilolul ațel Ligionatic pentru Sonia ma de moarte și de multul fărmac. Că prindeți zățem că alunta era oarbă, muriră mulți oameni și vreau să vă zic să nu agășim lucru. Cartea asta în greacă multul că nu este unilaterală, nu este mai pe perspectiva a curbanilor armânească. Nu, este adusă aminte și curbania alântor. Este un personaj acolo, Zavalos, care una hopă lua casă armână și întreabă, da, uite-mi că ți-ai și șandartul. Și ațel te mitusește, păi îi învătămară părinții. Și mine pistipseam că nici vlacul îi învătăma. Ți vă zic că noi ne minduim amutul din perspectiva curbanii noastre, nu him singuri care trecum. Așa că seara vine anticrat din prosfine. Și mărață că nu și-avea. Aceea este un merit excepțional, că ți că este mutrit, știi, perspectiva ților,
acuri bană era și ea multul la ei. V-ați găsit cum ați zis cartiul să zburaște bana greau la prostii, la refugiaților. Ți vreau să vă spun tora că modelul armator probabil era fratii a Bumăsai Crisula, care îi băgă în cap ția dra fratii, acel tanas nostru, pe care Ahoria din scoase un carte după un manuscrit al Nicolae Polimitra. Eu sunt a spus giunatisli a uștui, a tanas nostru. Vă spun, aici a avut bană de tip de roman. S-a luptat acolo, de-apoi a venit în România, dusi, știu, polimul civil din Rusia și nu se știe cum muri. Anul ți străini sau 6 străini, îți un personaj mult complicat, genul de armătură de acel Johnny, am și complicat. Cum nu vedea momentul Crisula? Sigur, cu vreme și cu... Cum mă învățam? Bine că aveam 7-8 ani acolo la Mișinova era. Vinea Nicolae Polimitra, ți scris în cartea și manuscrisul, vinea Nicolae Polimitra tot cu Sărin cu Muma. Acel ți scris... Era cărvânarul și... Vinea cade tu la Muma, bea cociul de cafe și după ștuți bura. Vine acolo, orice. Ne-a lăsat mult, Și multe învățate de aici mobeți. Era victimer, acela era enciclopedie. Așa, și mult învățate și de acolo le găsim multe, a rămas celebră istoria când erau în Tutoara de Pleasa și vine un turc fein cu orchie, sălzi, muzica de la Afirgeați, căutare. Și lua el face el chefi. Și vinea și Tănați la țeanuntă. Și tu era ca în risc, că nu avea muzică, nu avea... Vine Tănați, țichiți așa, ca ție, vine Feim și ne-a rechis sălzile, mă, muzica. Cum de se? Că Feim era dușman de moarte cu Feim, călică, neasi, știu cum mă descria mine, călică, neasi, aș să rug piste cu calul lui și aș să rug ca un angel live de până tip tu mesa de făcea etichetă acolo, s-a durat lucruri. Și le luă sălțări și duce după ei. La un alt nume, că ce o zi era aici pe Tănați. Vreau să ghivăsim în heamă dit carte. Vă să aguchesc cu mine. Și vă să aduc aminte minarea țea care a lăncit atunci de emigrare cât în România, cu tugosită tu carte, și aua este un diaforau romane cu armăturați mai fură îngrăpsite aua România, am adit perspectiva românească. Aua este un roman îngrăpsit din perspectiva românească, este cu tugosită minarea țea de colonizare. Și vreau să vă găsesc cu scântii cum ați aici lucru. Bun. Și vă văzut, ații care aveți cartea nu sunt tu idii, frânza 73. Nu este ideea misurare. La frânza 73, în Dios, tot îți fac o aradă cu induiești, cu care al Dumnezeu, îl zăsi preftu. Am avțătă, tu riscânti hori, iscânță de anoci, cerniți de-a locui, caftă să-l cândăsească din cuchidli, să le vindă tuti, să le lasă locă din iubănarea din paci străpaci și să fugă tu României, că taha chivernisea de acolo va le da loc spărați să-și facă case. Este un de al celea din Grămăticova, ți fața aștari lucru, gri Toni Carantana. Sunt ușați, țiar venită din România, să le arătă oamenii, ți preftul. Teamătia este minduiare, stindiși la frați din Curceau, Pleasa, Câtăbitului, Mijopului, Livăți, Câlibii și multe alte hori din Macedonia noastră, ți preftul. Și doar întrebarea țea zisă de un xinit, care este clirunom de xiniți. A cui va lăsăm Epirul, Macedonia, Tesalia și Ehea? A cui va lăsăm Pindul? Eu sunt un grupate rățătinile a noastre, șoasele de păpâni, străpăpâni. A cățară si stoară straușii anoci, tu groapă. Noi, a cui n-a lăsat sapii boațea lor prit mirminți? Au altea mi inclinam alistămărie.
Și când a vizui una lacrimă ți-l chica pe fața alea lisită, și când a minutri într-o clip și l-a avțam boațea. Mini, eu mi-a lăsat. Nu pot să-mi fug. Lipsește să stau aua, să-i vegliu sufletele. Aua pai găsiți pe livru cu ți-a rămas în pleasa, cu băseare care a rămas în mașini, icoana de strămăria cu mult. Vai, în sifeațele ochii, amațeani duchea inima. Preftul și l-aplică capul și nu putu să-l ducă zborul nintii. Tinicheamă de oară, tuta ațea mare de suflete armănești, fu aplocosită de una sinichisi, cum zic mine, ți li curma adiliaticul. Sfugă prudoții, defisis facă, aurlă un tineri ți și dea ditniga caros. Maghini zmora api și câmpii apindului, cu tufechea într-o mână, dispăneți tu loc semn, aurăm un altul. Nicanoare astea sunt îngrăpsite de un xinitipsit, care este clirinom, la niscând să xinitipsiți. Acum dori este că ți-e fuzim de acolo. Aia este de Aforaua, cum vizuimile cu țara din Macedonie câte România și nu ved acei natul României și o vedea altă soi. Bine ți-și așa și ți-și alte, aici ți-a zburat bine, ei nu vrea să-l lasă pindul. Zicea că noi, pindul nu poate schimba muntii fără noi. Așa zicea ai piciorii. Că acum nu sunt pindul, acum nu se simt doar de nara. Și aici cu pinduiarea mea, că lipsează, zicem, nu toți vrea să fugă de României. Mai mulți ne-a rămas în locurile lor. Ia, avem și la Cășești, că avem un custurin de Ditar Beneșie, de Zaranda. Ia, rămân, tatăl. Deci, mai mulți de armâni, a rămas în locurile vechi. Câți vine în României? 40 de linii, 50 de linii, mai un milion a rămas în acolo. Gărții, a Beneșie, și aceea nu vedea altă soi problema. Nu vedea cum scria aici în România. Când zicem la patrii de mumă. Că ai patrii de mumă? Zicea preftul. Că m-am luat de ținem știațau cu patrii de mumă. Când a gândit la patrii de mumă. Așa zicea. Că ai patrii de mumă? Este ți zborât bine doar acupindu, nu este ca un hiroroș, toate cărțile lui, acupinda de la Râțătini. Tema hiroroș care se vede toate îngrățările al lui Dini este Pindu, Macedonia, Râțăteinile. Și când o găsi cronica pe romanul proza cu armatolul Tanase Nasu, zici că este un capodoperă, și acolo zicea identitatea armânească este Tidini, Hiroroș, de tot lucrul lui Siloadară. Și au un citat de Răzăteinile. Avem aoaș, cama de dau de ani, ți căftăm răzătini. Și aflăm multe. Ama nu știm care sunt toațele bune. Căftăm răzăținile noastre la străuși, că trecură de cama de dau de ani, și nenga nu le știm răzătinile, smesticare cu alte răzătini și nu le udusim tot. Răzățina s-o căptați cu suflet că apoi este. Și noi se zățeam întâlnii. Și noi armânie, mașină răzățină avem. Un suflet armânesc. Him ligați unde alantul, știațeană vremea cât. Toți până soi him, că mașină răzățină avem toți. Așa cum omul are o răzățină sănătoasă, țifeații ei din deți, așa și noi. Noi him dezle. Identitatea, toate cărțile, și astea sunt carte de identitate la tine. Toate îngrăpsările lui, identitatea este, cum zic eu, ca o definere, este ca un hiroroș. Nu, că mă rog, găsiți, găsiți maghine, tot este roman, toți leuntarii, eroi a romanului, nici când sunt fapt stugărții, veri stugărții, și alți sunt faptul arbenișii. Mă toți, că mi-le feci mi-adunai cu fantezia, mi-adunai cu comandarul la Zândania este Apse. Comandarul de la Apsea de Sărună era Takis Karaianis. Acolo erau bine de arestai, 30 de amutulat, era pedepsiți acolo. Și atunci se cade zu
stau din zbor cu aici, pedepsiți, condamnați. Și deci, ei au dreptul să se luptă pe locul al lor, că sunt oameni de-a locului. Aici este expresie. Asta este un dialog extraordinar. V-ați vedeți cu cartea Clop, voi să băgăm să ascultați și aceea Imagine, care o adră Dini după John Lennon, că romanul este poate găsit pe cleaia aceea. Dini este mult optimist, el vede, îi prinde armonia Clop, ca fi un papa armân. Și tora, v-ați vedeți personaje lăi, când se atună cu vâră armân, zice, ei, și mine amână, mai armână. Și de apoi s-a dat bun. Fărmac s-a dat bun. Și nu este unul, sunt mulți, nu este nici Caraiania, este o care, acă era comandantul de Ahapsi, totul sorii, a pofusește să-l da cale, închine, aranjat. Și a zis, ghibăsim în iară, poate n-ai mai tare de personaj ca Alexeari, este Gheorghe Capsali, care era prota Antarctu, este acățat de un armătulă armân, Mitru Pitulea. Aței vrea să-l vadă, putem să dăm și mai multe detalii, pentru Sonii îl judică și aței de o oară dit grec să dar armân. Acel dese, și bine am sânge de-a fost, că acei vrea să spingură armătulate. Și la moarte acolo și-a dus aminte. Deci bine am sânge. Este și el armân. Desi, străpapul era de Bizanț, și era de Riga, că în Bizanț era multe anuci, că 1800, 1900, 1900. Acolo Bizanț, nu era atât de anuci. Ce zice? Ei, desi, străpapul și l-a primat Capsali. Ba, apoi vine, după trugiri pe care Capsali. Și apoi el și-a dus aminte că stai în geamă, că vine când a fost, și vine Babajut, că el era comandant de armaturat, vine Babajut și se le chemă cei 30 de oameni de avoci, de zândarea de sărări. Ești, Tora Papu Ghivăsescu, Aestua Capsali adră un și ritlichea și se-i scoată aici să armând de Pahapsi și Taha lui acăță un abzăt armătură armând Aestua Miciu Vlahu, dus-i acolo la Hapsi, să-l bagă înăuntru și zice, lua vina maestru cânia, Aestua-i teatru. Cam adiținția în Capsali, are vătămată mulți andarți și refugiați greți, ținețeați și fițeați nitul horile armâniști. Și tora, comandarul alea Hapsi, zice, ația nu este zice că este fur. Și mini mazină vâr peste mine tu casa mea, să nu pliguiască fumealea, să nu iași casa și loc și prămțării, ți-ți stini ca șef cu mâini în sim, toți valvată aură Carainis. Ia cu aestă, cum zbura cu năboațea preasă, îmi zis Eva, zbura ciorma cu silă ca noci, ca fășiroții. După aia eu gândiu că musteam, n-am atâtă silă. Toți valvată aură Carainis. Ia cu aestă. Cum zbura cu năpoațea preasă de vărăfleamă, ți le-a beat tu inimă, uscoase căpurea de la vâr și udea din imeasă. Capsali și alanță dole armasele din Iosif, izboarele comandarului, viscutii tu fumul alb de tutumii ți lișea din gură. Area hântii nopți ți zburăsc cu coațel 30 de armătulați, cliși altul zândanii, nu dus el zborul mintii. Un câte un le aduci tu ai birou, slachi găsesc cu câbatea, ti ții fură cliși. Picățele de la Crisi, țimușat, de la Crisi, asta de la judicată, sunt îngrăpsit izboarele, aluptător contrastat lui Gârțescu, cătădixit, zații alea hapsi. Hai disminduim, ți stepsuar aici oameni. Cum zbura cu mândalul, îi umplu înapoi putii din buzul. Și de-apoi îi tindi moabeschi și ziții, ți-a aici s-a pântul surnii. Și apără locul, casă. Că oameni de locul e. Tora, Nicanor, aici este optimismul al Dinii care vede armând peste tot și poate vărăva. Era că mi-a ideea. Toți erau de sânții vechi macedonescu. Cum zicea, acel episcopul de Dionisius, episcopul de Sărună, când ne-a senazat să dăsi, hai să ne dorim pisarea de sânge. Nu ne mai vătămăm. Voia luați antarții, să nu ne mai vătăm ațălan, armătulații sta tufechile, să nu ne mai vătămăm. Deci că
că ce este cât mă? Și accentul de Iisus zice, știți că făceam o abete cu prep, știți că una maiinea mea, o era de Bradalex, din Iberia. Și acela avea Sente Machidulești, Tora ca să avem în iamă și caie, din îngrăpsia oatră tuti tăbăbilii de armăni, sunt ușaței care își lugursesc cu pelași, și acei care își lugursesc cu macedoni, toți sunt acolo. Și acei care își lugursesc cu latini. Este una turlie de, nu știu cum zic, spectacol care îl dă armânii cameleonia și când o să adună cu careva, de una oară să șuță pe mintea ațilui cu care zburăsc. Tora, sunt atunci, este adus aminte un comandar de arabsii de acolo, din Anița, care clima perdica, nu mă vea machidoneană. Și îți duce armânul nostru cu mintea să ia scapă pe armânia lui de arabsii și pântul sonii ți-a dat. Și adică mă avete cu ațel de vechi macedonii, numai ta, perdica, Alexandru, Filip, frați. De acum apar italieni. E mă italieni. Mă avete mari frateli, bacio. Voi veniți din Troia, știți tu, permite-mi, voi italieni veniți din Troia. Și a dat suțata Troia. Sper, trătuța mirazii romani. Mai suțată. Vedeți? Și romanizarea, și pelaștii, și machidonienii. Un mintimen din toți se vatlo, se saflă cu teoria lor. Un zbor, un optimist, Așa. vizionar. Vizionar? Da. Era vizionar. Că n-aprea să mă cheamă cum o aveți, le voi plăcăsesc cu soțile noastre să ne cântăm ca un cânt polifonic. Să ne adunăm noi mintea cheamă. Ți-aveți chefii. Vai bine să șețesc. Cu dătearea la ea lună De la cu dătearea o nu-ți vedea că și-era umbră de la nu vedea voi de la că și-era umbră tu vechi cu laminarul Bravo! Bravo! Prin editorat vă un pasaj din carte mult important. Preftul Nastasi zduții și zburaște cu episcopul al locului, cu mintea să-i da prați refugiați, prospi. Și mi cheamă spărea, nu știa cum va se achivăsească cu el. Și tot v-ați ghivăsit mă cheamă dit moabetea lor. Nu întreabă episcopul. Spune-i, am azi nu te afirești aici. Ți duchești să în dostul sufletul a tău că hitini. Așteară-ți duchearea oa pe misale din intea mea. Taxipesc că este Dumnezeu, ți luai din inti. Și tot apădăsește preftul armân. În dostul sufletul a meu, zis el, mi duchesc cu hit al Dumnezeu. Sufletul nu are numă, ni Vlahos, ni armân, ni grec, ni macedon, ni alte nume. Am dat însemină Dumnezeu peste aistul loc, nu zăsi, este simisă de ahtari și alaltă de ahtari. Dumnezeu ne feați toți oameni,
Amadeapoa, evoluționul omului și istoria lui le aleapsiră oamenii. Îl părță tubi, ca fișună cu limba și numai ei. Te amărtii, a este tubi și ziua de azi îți măcă un pe alată, tiși canda este locul în capituț. Frații Dionisos, și lua înapoi de pe un heamăghin. Maca sufletul ți spune că ești hile al Dumnezeu, mintea ți spune că hi. Armân, ma grec, ma român. Mintea îmi spune ațeați în inviță pap, străpaplu și alaltul pap minte de ei. Îmi spune ațeați o cântă-și boațea pindului. Și ațeați safli când bate vintul pe pădurile lui, și ațeați o cântă pulii de oarbările de fați și plătăni, și ațeați un grăpsesc cu munțele a soarelui pe zenile de munți, și ațeați safli când șușură rălul țicură de munte. Bo, frații episcopul. Ghinu culea voi strângul la cheptul ațeați hi. Om de-a loc. De-a locului. A preftului se umplură ochii din lăcră. Dionisos îl limutri lăcrările și zăsi. Lăcările tale sunt ușa mele. De-apoi lui Bășena stai tu frânti și l-o îmbrățătă. Bo, frații, îl minichesc cu tâși când au luat toată Macedonia în brață. După ți și zură înapoi la measă, Dionisios zăsi. A greșeale numele ține-li băgă istoria. Istoria ne fărmăcă tuți și averul lo ascundi tu scutirea de sumpoalile ale ei. Ți duchești să hi, ațea hi. Duchearea nu poate stulia vâră. Moași boațea sânzelui ți-l spune averul. Tora lasă boațea sânzului a tăl să-mi spună tiții vrei să-mi aduni. Și tora literatura prinde să aibă nomurile a ei. Așa că doi oameni aici care avea suflet bun și sminduia să adare în linia club, doi fură vătămați liniul om. Și tot aveam să-l păgăsesc cu Dini Znăzăcă un permis excepțional, cum s-a pufus el să-l vată personajul principal. Tora, nu le ceas de ce cum spitisează romanul, nu știam cum spitisează romanul. Niti ca să zic că țelul mai, el călizea câte munti să adună cu anutulagii, în care lipșe un ficior disperat. Deci, ajutați-ne, sorica mea naște. Îi creau, îi s-a dus apa. Și a lui s-a avea dus numai că mănăstirea la care era el călugare, era omul numit Bânau, numai numit Zarco. Că i-a ajutat toți oamenii de Ananghi. Și ne-ați el. Ne-ați cu, ca vezi, feații. De până de garoță, l-o dau ochelin și ne-ați la țap featiții, că i s-a rupt apa și stască. Și a țap mărata, era ne cheamă, jenată, își dăsi preptul. Nu te aferea că mi ne-am pintizat de multe ca tine, îți băgă un chilini peste cicioare acolo. Și dăsi, mine va te ajut, l-o aduți chiliul sau chilia pe la lumină. Și apoi descrie, băgai mine cu îngriții, cum o feații, cum așa și așa. Sunt detalii, o vedeți. Și acel piciuric care s-a mintat atunci, deci vine acel bahibă, ghinătorul, ale armânamiți, va mâneagă după ce va lua pe preptul. Și era o renaștere a Gergilimean. Acel Gilimean l-a dus și preptul și zice, când nu pitiță, că zice feata Tana o chema, zice, tot la Anastasie, zice, tinul l-a dus și aici pe chiliul meu, mai voi să-l piteți timp. Deci mine vă repiteți. Și până atunci mai zicem Nastasia Nicu. Și auau legat ora că zicea apoi proiectul că azi îți amintă Nădia, azi împitițăm Nădia când nu pitițară. Dar apoi era cu chilimea, că aici de tu magazin. Era cu chilimea tu la un magazin. Făceam, cam cumpăram una la altă. Și Imea era foarte interesată că mi-i ziceam, la tate, cum mai neazi, cum neazi romanul, cum se... Deci... Tu engleză. Deci, doar am văzut pe armâneaște. Zi tu engleză, tot așa, poate. Deci, how are we going to end this story? Bineînțeles, dar deci tare, și I think I'm going to kill the priest. Tu magazin, ca nu tu magazin. Și ați că ești a fost zvată
Și s-a stăgat. After we don't know many Hinduists, știi? Bine și I think I'm going to kill the priest. Mai este de aici. Mutrea cei cu la mers facă de mărți. Măi și care? M-am mutreat cei și am aducit că să-și 2 ore, să joc. El și cai. Și cai. Ați avut extraordinar. Bun, vreau să progresez cu Kira, nu știu, mas poate să spună heamătră limba romană, mini Lugosescu, că este mult umșată. Știi că se fac câte mă aveți ora, de când avem și Facebook-ul, că fârșiros, că rămâstean, că nu știu ții, că limba, standardizare, una, altă. Este mă aveți, chiar de multul, nu? Și, cum știți bine, că sfeații standardizare, Vitoria, la Daunii... Unul din 1997. Și cu Tiberiu Curia, Saramando, sfeații standardizarea, și mulți fârșiroți sunt unii heamăcărtiți că standardizarea sfeații pe Graidu îi se îngrăpsire de 200 de ani pe limba armânească, limba pindeană, grămăsteană. Ama, asta nu vă zică că Graidu fârșirutescu chiar. Tu cartea albine, deci numai și tu cartea albine, tu poeziile al Spiru Fuchi. Vedem o nămușuteață și una aveare, ți noi prin de susținem. Tu, literatură, ca nu vă zică că ți din Trandu, îngrăpsește, putem să zicem, multe, marea parte, fârșirutește. Și scoși, aveam una listă, mă valizat știi, poate, zboarele este, mai este, sunt o mușuteața a limbii ei și cum noi prinde susținem mai este mușuteață, fără de altă. Nu v-ați chiar zboarele fârșilutești, multe de ele le luăm și noi, grămusteanii nu le știam, mine cum lucrez atât mult cu Spiru Fuchie, cu Dimitrandu, nu am problemă, dar Saduchescu îi cheamă Graidu Fârșilutescu. Și de aici este un roman al Dimitrandu, este cum zic eu, un furniz, vedem că este Graidu Fârșilutescu, este Teanami. Așa cum este și muzica, care noi grămusteanii nu avem și este ceva extraordinar, este ceva fantastic. De aici, romanul, eu am prăfăsit să adevăsesc când vine cartea de la tine, până zonă de sfugul din Germania. Și nu am prăfăsit, eram tugății, iar mă turnăm foarte multe, a prăfăsit să adevăsesc cu Niheamă de ea, am adine să vă adevăsești să tugății pe balconea ta cu livada de masă, tu isihi, așa prinde să o adevăsești, și de aici va să apuchesc cu sucântul, cum și-am zic pășeroții, va să apuchesc cu sucântul de tocuită pentru bitisită, că este de aici, este una mușuteață de limbă. Sigur, de mine, îi cunosc cu stilul al tine, îngrăpseam că de proza cu Tanase Nascu este una capodoperă, Răzătini, cartea ți-o scoase din la Moscopole, cu Furnia, când avem adunarea mare din Moscopole, dau inițiații, Răzătini, de-apoi cartea ți-a mult umșat Lunina de Seduchi, și proză, poezii, minduieri de Aldine și așa mai încolo. Toate sunt, cum zic, dine aduse tu literatura noastră armânească, care este și membru la PEN, PEN al nostru, PEN armânescu, care este prota instituție a noastră, ți putem să o adrăm, că avem mulți scriitori, avem multe cărți. Dine Trandu aduse tu literatura nouă, modernă, armânească, un vimtu nou, da să zic așa. Mulți îngrăpsim poezii, cărți de poezie și multe. Proză, tu chirolul de son, mult obțăr. Și dine umplu a este un loc. Acolo am să mă zic și altă ceva. Vreau să vă fac titățea chirea pe standardizare și pe limbă. Știți dacă mi-au luat o alcochită la protozbor de găjet? V-ați luat zânți crearea de rămâni fârșiroți, toți romani, rămânești cu îndăchești, și crearea de grămușteni. Gramile ți-le uvilisită este carte, săntațeare ți sufilisesc cam mult, cum zicești, ziua de azi cu mii, cu li, cu țacuji.
nici a minha terminal că nu mi-a lăsat de jos. Ama mini, aici de discriminare mă spindurai cu culiba al papu. Papu ce avea un zbor. Papu avea un zbor. Mamă țară seaști, bea de geamă pușcă. Acolo nu le-am seaști, bea de geamă pușcă. Tora, ații care nu sunt ufășiroți, multul lișos exigisim care sunt chiafurii, la fășiroți cade de multe ori lăulu și năulu. Ți va zic zur, tu loc de zurlu, aco, tu loc de aclo, și așa mai largu, cade năulu de multe ori, car, tu loc de carni, lemi, tu loc de leami, cade năulu de multe ori, cade lăulu de multe ori. Sunt unii scântiți zboară, iată, eu zic de amăliga, de actări, care dau una mușuteață locală și ca fiind prinde să Așteale nu vale chirem, că nu în limba lințească suntem mușate. Iurisma, pita are de viață, are și de caș, are și de curcubet, are și de praf. Sunt forme de astea, gen știri, știu. Validitatea la Valea Duchiți nu este atât multul zorii să găsești să ți vă zic acel zbor. Și pentru zonii de arichea este mușat ca fiul să-și îngrăpsească graiul la lui, ca este nomul tu lumea este ca fiul, este perifan cu lumachea de care... E și standardizarea este lucrul când o îngrăpsim, să ținem un text, un cronică literară, când o îngrăpsim un eseu. Deci filozofic, cum îngrăpsește Ilie Vrana. Acolo este zborul de standardizare. Când îngrăpsești un roman, una poezie, nu te încheia adică poți să îngrăpsești tu graiul tău Fășărutescu și Grămusteanu și asta. Și mai este Alcoria, tu ești roman. Bine, ca pe piesă de teatru, prezentai ca porghită de undarii la romanul. Personajele. Pe ce le prezentai? Că mască că văsiți o porghită, vă trezească, vă deșteaptă interesul de roman. Uitați-vă, primul, Preptul Anastas. Preptul Anastas, care era deputat de Fășiros, dar nu mai era de Canachi. De Alcanachi. De la Vudela, Canachiu. Vinici Canachi. De undarul principal de Alcanachi. Marsus, oadă. Dar apoi era prietul Nicola Samara. Timiscură? Staregiul e... Deci, vine de băgatul de oa, când vă livideți personajele de undare, vă ziceți că citeați aici. Acel citeați. Și ața nu a poate fără. Ajută multul și ca să dai legătura maghiană să personaje. O, mica mea, că nici m-am fumat, ce faci la legătură mea? Puteți-la, că deschide, oameni duruți, oameni să avem măgăți ca ei, ca dăzi, și ca toți voi ți venit a oameni. Voi câți ai venit a oameni, că aveți vreare. Aveți vreare, tisnaca noastră, nu venit de... Tu venit. Malul avea vreare, nu chiare, voi nu ați venit doar țara oameni. Are pită câte vrei. Nu vine cu... Ața bunul ceacare, că veniți să-ți mâncați pită. Da. Mai este atât curios că Niga are oameni și sunt cu zuchiare de armânare. Aici este mult curios și am mândia. Dă fichera că sau cațeți ca multă de tie, vindeți. Păi cum-ți n-am? Ia, cum-ți mai e? Te-au alța pită de dia de la voi. Știi la mine Niga. Am și eu o întrebare pentru tine. Nu știu cum le zic tu zboară să o pară navigat. Dini zbura ceva de un om azuliță, el care este un om, nu știu cum să-i zic ca să nu se scătească, un om care este genul Imagine, John Lennon. Juziți
nămidui că nu are pisti, că nu are zumbiță, atât. Una turnie de vrei de ațeara universală, tu carte v-ați vedeți cuvenză ca e și tu mintea preftului câței astea rău tu lumii. Câței și multă criză din întrebarea asta. Și aurica ai tamam tu un porul zdățe malantu, ponul și dureaia au una noi, mă. Nu știu de se aplăfăsi și nu trăiești romana, bun, atunci nu poți să ne aplăfăsești să trăiești asta. Zic cum îl veți de mine. Atunci asta este întrebarea marișoară. Cum îi vezi la... Căpțor, cum îi vezi la... Treci, mă înțeleg. Ești o mărgunită. Ți-a organizat ea să aștept și să arăt. Este cu arăsul pe buze și să ne aduță n-am mult de carabă. Eu protați că nu spui cârghisle. Vă plăcăsesc cu neapărat cu Darii. Și când apoi prota rock armonescu și așa, și ele țiom și cât și operatorii, dar băi, mata vreau muzică fârșiutească, ți-a bagă-l dine, că este ca la noi. Și mersi, dar poate când scrie mai mult ca om, și ții când fu cu gala de filmul, nu știu, faimos, și atunci ne-a simțit mai mulți că se bagă și avem chiros și de lui Zbor și iară și cu Anca. Voi zic că mersește mult că voi doi hits doi artiști, doi oameni mult delicați, mult sensibili. Amaladini este ascultă cu șicaia. El și ascult de geamul și sensibilitatea cu șicaia și cu cânticul. Și de aici atunci ligăm soție bună și de un picântic, multe cântiții, de toate turile. Și minduierile de dini. Așa cum duchitora roman, că nu la roman, nu ar fi. Este un vreo dintre tuți, asta și el, că este furșilor, are partea este cu besă, cu bimutata în camă, cu boața, cu sină. Câteoară va el să aibă și sunt furșiroții. Are partea land artistică, să-i zic, cu vasi băiesichi. Toată lumea să chicăsească pentru somni. Neamcă, ce mama vane din căsichi? Și aici se duchesc că de ții ghevosit și tu cartea este și aici să mersi mult la Dini. Dini fații ca să avem capul părerea noastră, ideea noastră, să ne o ținem. Am asta nu văd amintea este. Și dăm iara primea să ne zburăm, să ne vrem. Și aici duchescul la Dini, el este un foc apres, el este vreal. Și este nu mai vreal, este de goare. Când șezi lângă el, când îl asculți, ei piră, nu poți șezi. Și aici duchește și tu râpsările lui. Și ați vrea de să știi tizărțimile noastre. El fuzi largul și poartă tot armonamea și o dezvâleaște peturi, pe cota chirolului, atât mușat. Ți-ți zic, mersiră multul și tu ți adră dini și tificiuriți. Și este multul eu, este un om eu și pe media și pe toate. Și da-mă va să aducă țiva nou, cum zice Chira, vai nou, țiva cât e initor. Și te-ați adiminuit și cu biblioteca țara. Cea mai mare realizare. E și acolo călcă lucru și calcă lucru, nu este ușor. Este virachea lui de cultura armonească și atât că este un artist, nu știu, dus-l ei, complexul, mudriț, întrepsește cânt, cantautor, adar videouri, lucrează de cultura, de biblioteca armonească și Maxus, văd că și-s documentări la romanul ăsta, nu este marș ficțiune și aici mersește la el. Nu mai știu câte documentaj, dar mult de imaginații, mult o arcuntă. Și asta iar a mers.
musecile și fără sine. El și-a lasă imaginația să ducă câte iurduții geamul și mintea lui. Și am alitinit el și toți îl vrem. Toți îl vrem, știi, el vine. Azi și dai mai rasim. Avea managhe. Era puțin vorbești, buia, și putească, e ținea și, că nu avem... Ți vreau să zic bine că să-i dai să... Așa mi-ți amine până tu aici lichii, ți învițai. Zburăm, când iubeți omul, captă prota și iubeți sufletul, captă prota și iubeți mușuteața lui, că toți avem lăiață, toți avem lumină și avem mușuteață și... Prota ma vrei, te crezești cu om, captă și iubeți mușuteața omului. Și cu atâta fă conexia. Fă conexia cu mușuteața lui. Și apoi va te duchești omul și va tu te va ghibă bune. Așa nițai și așa fac și așa mineci. Că nu voi să mai țin votul, am o întrebare Dini. Ne permitu zici că acolo, Germania, Tuxani, Xana, Mintașa, poate ne zici mai votul cum se face? Nu era mine. Ba, atunci aminte că scrierai cartea țau, mi-amintai tu un loc, tu în casă, ți nu era meu. Mi-amintai tu un chirol, ți nu era meu. Spuții, mi-l lua și casa și chirolul. După aia cu muma țau, cu nu știu ce. Și muma, o aplai în mumă, și ședea acolo până așa la umbră, muma aduna lumină dita umbrii. Și din lumină făcea chirii ghemii, din lumină. Și să zic, ții față picioarele mămii, cât ești ca chiruta și cât iuneți, vine deja ale mumii. Mumă negru și ia vreo casa și chirolul, că nu știu sunt. Nu știam sunt. Și zice, pur și facă muma, hai că o să te duc mine pe calea bună. Și mi-l luăm muma, și ața se cheamă lumina de Sfântochii, poema asta. Mi-l luăm muma, 3 țări și 3 nopți, mi păcătul se înduchie. Muma. Și duchea țau era plină de lumină și mituchii. 3 nopți, 3 zile mituchii, mi fezi lumină. Ea de-apoi mi luă, mi fea ții bună bebă, așa că mi băgăt o sărmăniță și a crescut alt om. Și așa explică că Nixana am uitat, acum țau. Și aici de la 15 ani eram, cum să zice, liber. Toate peturile cu ghiniță și așa, țau cu deschire. Toate peturile dea de departe și a rămas și mine, ca era bine de la coară, îmi amintai. Și atunci agățai să fac poezii pe limba armenească, pe nu puteam cânt, să fac muzică folk, dar tot era că streacă și chirolul, că era doar de cilimeani, de așa, aici era germană. Și cama bună, cama bună, protul cânticul este chiatră de picare. Și cum speția țau, când mi primnam, că se bă la țelul, era nemțescu. Mă tream la Filiți, când mă tream și ce capsina. Mă tream la Pudi, când zicea, ce capsina, cum ne-au adus de nos. Nu așa zicea, așa mi se părea. Și călcai în chiatră, nu te-am picală. Călcai în chiatră și uite cu cișoară așa. Ajungi acasă și amintă un mușar cântic, este chiatră de pincale, toți mi calcă în cicioară. Bine ori mi doare, văr noapte, ananghinoare. De fapt, așa e ca plus. Ați fost primul cântic ce nu vezi în limba armenească. Și după și alte. Și așa mi cheamă când mi cheamă, mi-o aflai rădățina, că sufli mi-o apoi mi-o aflai. După că m-a zis Americii, deci cum să fac mine, că ți-i văzut Americii, nu-ți mai zbura limba. La biserică, m-aș limba engleză. Ca nu genera cilimeani, nici nu da vechețea. A rămas în discăți, mă auzi și m-a zburat. Deci nu e bine. Că
că vățuitul Americii din torul al mâinilor din Balcani. Deci, acei din Bulgaria, acei din Scopie, acei din Albania, nu mai vorbesc limba, va să ajungă ca de Americii, va să vorbească limba locului. Hai ce fac, hai să fac. Ce-i vine în cap, hai să vine în cap. Cum ghim, ghim. Și dacă vrei să fac, să bag în muzica al John Lennon, al Ray Charles, al Rolling Stones, făceam zboarele, luam muzica instrumentală și băgam zboarele. Și așa când era papă de mine. Așa, prota pu mata spita. Ați pu prota. Și petrecui mața spita, orice-ți face, ce s-ar spune, ce-ți face, tu este lume, ori ți-al pita și ți-al maghen, și lua la o alta de pe. Că ți-ai doar de pe. Că ți-al pita mulnicul chiră, băgă chirichelul să facă pită. Ori pită de urțări, băga pita 7 cu măți. Una mață, că vezi mață. Mața liviținii. Mață-i cătușă. Mața liviținii, care era țalvanghen, o niuți pita, că țalpita o lăsă pita să arățească. Mața nează o să apărti piniga pită și o măcă pântul pitisită. Și dacă te pită ți măcă, mărada pe mață crescănică. Prima, mea că la vinii țalvanghen, mi-a sunat țalpita, crepă mața, și țalpita a găsit, măcar nu că-ți bagă pită, nu băgă tot de pita, pita nu are pe o zi, nu are pită. Și așa găsit mața și pita, și petrecui al Banchiul Zega. Nu știți Banchiul Zega? Că e amator, așa. Și petrecui al lui, și se zice, Banchiul nu știa că vine cânt rock and roll, nu știa și pe limba armenească. Dea de telefon, vine de Americii, el pe italian. Ori de el, ca eu cânte când îi băi, bine, zici, știi că, nu știu, așa am zis, am zis, zice, după aia pe mitusea Vaghiu, zice, el avea un aimaș cu de-aici difuzoare, zice, mea că era o băgaie, făcea casa și Vaghiu, muzica. Când agăpseam cronica asta de lumina de Sfântuchie, găseam așa. La Rădățeni. Smerț, la Rădățeni.
Tamam când îmi îndoiam că răzățimile se aflară, Pirlitul este lungul, știți bine, Pirlitul se zvârtește malargul și aduce în mintea noastră altul personaj, Tiaie, simbolic, Alexandru cel Mare. Și așa vine Trandul, leagă rădățimile din Macedonia al Alexandru cel Mare. La frunza 47 putem vedea descrise cazuri ale Alexandru, o luptă, căvală, partea de Pirlit cu Alexandru se alâncește cu turbură. Este unul din mamușatele texte cu limba armânească de Alexandru și îl dau tot citatul al bine. Custandine, voi să te trebuie ca mână. Dacă știi, este îngrupat Alexandru nostru, ați mare, că vrem să-i ducem și a lui nimeam aparație. Mine, duși mâna la cheptul și au rai. Aua este îngrupat Alexandru. Vă cățai Iorgu de mână și îl băgai pe cheptul a lui și zici, ația este îngrupat Alexandru. De-apoi mea lânai cu una mulare. Mi-a cățai pe cicioare și au mi-a nățai pe cicioare și au rai. Tora știți, eu este îngrupat Alexandru al nostru, ca la un semn, îți duci să rămână la cheptul și au rai de s-ață până în zeană tu munte. Aoaia este îngrupat Alexandru, tu sufletul al nostru. Pe Alexandru, noi am șat poema de livrare, zise Ștefan Augustin Doina, și asta de poeziile mele, stățea cu Alexandru. Ies cu Alexandru. Vă zic că este la tine, cu toate cărțile lui, Macedonia este și asta tema ca un hiro roșu. Nu-i scriptul meu, m-au pus în temele, mă zic că tu două zboară, vă zic temele al liniei Trandul. Sunt Vrerea, Pita, Pistea, Băsarica, Macedonia, astea sunt răzățime. Astea sunt, zic, tu este să ne zboară un Iordanie de zboară și se spun că adică temele al liniei Trandul de câte îngrețările lui. Bine, are explicație ce găsești. Ești nipot de preț. Ești nipot de armăturat, care e internațional. Armător. Și de acolo ai pistea, de la papul, stripapul ai juna mea, nu ne plică de ceva. Și apoi aici doar țioan, aici doar țioan ca să înțelepsesc, să scriu. Cum scriu mine? Mine, mami bag, o am dorit doar codică, mami bag să înțelepsesc ceva, cură ca răul. Nu mi-nduiești nici. Ia, aici te cruci. Aici tu scriam că ne-am iudițea văr. Una imaginație de țauă. S-aminta minduierele, unul de la lanț, unul de la lanț. Mi ducea așa de căluri, nici nu știam. Dar apoi când nu chipăseam, ziceam, tu ți de acolo. Care e pitreații? Că asta era întrebarea mea fundamentală. Diu ghiră ți-ale minduire. Că bine nu știam. Nu știam. Și nici nu s-a doar numai Una frecvență care... Haideți că va să ajungem la lucruri supranaturale. Vrei să ți lua, Eva? Da, mi-e impresia să-i cântăm ți-ai plictisit apoi. Ți-ai plictisit. Mai lăsăm omul să zburească, tu soni. Culitarii dau hâpări. Prota, cei care vor să ia autograf, poate să o dă Tora. Mai să știți că are alți oameni care vor să ia cartea, îi să vadă dinii, pot să o dă mâinii la Scatea Dau, la Bookfest, la standul de carte a Suțatelei, care este F9, Pitisita astea țea care v-ați că Eva cu un cântic, cu stau în zurtul livadii, am aprindeți la lăsăm autorul să zică un zbor de țări. Un zbor de Sony, ți-ai închet. Da. Nu are Sony la mine. N-ai. Atunci va să avem așa. Vă închivăsesc cu mine, cu mata asta scurtă, cu stau în zurtul livadii, de-apoi vă plăcăsesc cu scătăm tot stau în zurtul livadii,
și zbitisim Andalus. Era la Pătigiuni, Pătițaniclu, și cânta aței, și ună minduim, își zăsinașul. Amatora ia iuștinii a unui cântic, așa dățem noi. Lale, ghinte aflai și cu un cântic. Ciorli de avigăra și țără tu scapitli câtă preftul Anastasi. Nu le avea abțâtă vără oară scântă văr cântic. Altul țiva de ațeare zi biserică. Bo, fați Anastasi. Am 30 de ani, ținom cântată văr cântic. Am aștiu unții lunghițai de la Dada. Și lucând ca fi bloară, am da fac văr luc tulivari. Un cântic ținu are văr de-a nostru nu-l știe. Nastasi și-un dreapsi boațe așa câță. Stau tulivari. Faltă-ți-o. Mizile cântă plotile zvoară, că fciori sculară poațe, așa că țară tuți cântă în cor. Le cânta sufletului. Ținiții nu vrea să apă sfugă înăpoiul speți. Inimii, ochii, buțării, tutii arapi harau. Mânli, capetli și cicioarele, smina și alii după zboarele a cânticui, ți ajunseră tâși tulivari. Are Alexandru, el cu protul care zice și Alex vorbitisi romanul și zice felicitări. Și zice balu părăstăsima ora. Și când nu ne spistusesc că zici cumva după atâți ani ajungi negru făitul României. După 10 ani. După 10 ani. Și Alex este alt liundar, câteva alt moment de Alexandru. Ma mine cu Alex avem așa una conexie de lucru. Lucrează și lucrezi și zburăm și așa mai departe. Și vorbește Aristosel Alex că el o viață posibilă este andamosi și soana că îl cânta toți de adun, încântă inima fără să sapte. Mai cântăm.